o să încerc să explic ce a fost, unde suntem și ce aș vrea să văd, dar ce se întâmplă și la momentul actual, care este viitorul la ce s-a făcut în România în ce privește sistemul de urgență și mai ales aici vorbim de SMURD. Câți dintre dumneavoastră știu că SMURD-ul e o instituție privată? Ridicați mâna. Totuși, majoritatea știți corect, SMURD-ul este instituție publică. Deci, așa că... SMURD-ul este o instituție care integrează mai multe instituții și nici măcar nu are personalitate juridică. Așa scrie legea, că nu are personalitate juridică. S-a creat după un început la Târgu Mureș și inițial la Cluj o tentativă care niciodată n-a fost gândirea ei că să creeze un sistem. A fost inițiativă, gândirea ei să avem o echipă să salvăm vieți, pentru că ceva nu e în ordine în ce se întâmplă în sistemul de urgență. Că student am avut ocazia să văd, că student am avut ocazia să călătoresc și să văd, iar fiind pasionat de medicină inițial, dar de medicină de urgență și mai mult, m-a atras foarte mult acest lucru. Și atunci am început să văd câți oameni mor cu zile, aduși greșit, adus rău, adus incorect la spital. Și atunci am zis că trebuie ceva făcut, trebuie ceva schimbat. Prima încercare a fost să mă duc să mă specializez în medicină de urgență. N-am reușit, am rămas în România și nu regret și am făcut anestezie, terapie intensivă, care este foarte legată de medicină de urgență. Și atunci am zis, hai să vedem, facem o echipă. Aduc o mașină, aduc niște echipamente, am avut ocazia să cunosc cineva de la Cruce Roșie Germană și care m-a ajutat să găsesc niște echipamente și am încercat la Cluj, unde am studiat. Nici vorba, nu s-a putut, pentru că toată lumea s-a coalizat împotrivă. Toată lumea, gen Serviciul de Ambulanță, Sindicatul Ambulanței, toate aceste grupuri. Că ce e nebunia asta? Dar tu ce vrei să vii? Noi uite-te cum am lucrat până acum. Vrei să spui că noi am lucrat prost? Am lucrat incorect? Nu ne trebuie. Am reușit să forțez în Cluj, am reușit să plec la vreo 6 urgențe. Am ajuns de fiecare dată în câteva minute. Nu era bine, m-au oprit imediat. A fost o întâlnire la Consiliul de atunci, conducerea zonei, și cineva de la sindicat zice, ce vreți să zică populația României când un străin ajunge înaintea ambulanței din România la caz? Asta exact a fost justificarea pentru care s-a oprit la Cluj încercarea. Am găsit un visător la Târgu Mureș, fostul șef al terapiei intensive, lângă el fostul șef al pompierilor. M-am mutat la Târgu Mureș și am zis, hai să încerc aici. Un război întreg a fost, o luptă de fiecare zi. Că să încercăm ce? Să salvăm o viață. Deci am ajuns inițial sprijin total și după care a început rezistență. Că nu ne trebuie. Că de ce? Că ce? Noi nu suntem în stare să facem cum am făcut până acum. Au intrat pompierii în joc începând cu 1991. S-a speriat mai mult lumea din sectorul sanitar. Ce caută pompierii? Habar n-au. Cum adică pompierul să-mi vină, eu vreau doctor pe mașină? Și de aici a început schimbarea mentalității. Toată lumea, dacă vă întreb acum, câți dintre voi ar dori să fie un medic pe ambulanță când vine ambulanța la el? Ridicați mână, vă rog. Sincer, câți vreți medic? Înseamnă că poate că cineva v-a informat ce vreau să spun. Că văd că nu ridicați mână. În România, acum câțiva ani, toți ridicau mână. Eu vreau doctor pe mașină. Dar nu avem atâția doctori. Sistemul de urgență este alcătuit din niște mecanisme. Primul mecanism este să ajungi să anunți. În România, de la 3 numere, de la un sistem foarte complex, am reușit să ajungem la 112, cu multe lupte. Avem un singur număr, un singur sistem național de anunțare al urgenței. A doua problemă era cineva să acorde primul ajutor și nu vorbesc de populație. Trebuia să fie cineva profesionalizat, pregătit. A fost o luptă majoră în acest sens. Pentru că abia în 2000 am reușit să creăm primele echipaje de prim ajutor structurate pe pompieri. Mai rău, a trebuit cineva să defibrileze foarte repede. Și am zis, o să dăm la pompieri defibrilator ca să defibrileze. Vă dați seama în ce fibrilație au intrat? Pompierii? Dar noi de ce facem medicina? Noi facem medicina 6 ani ca să dați defibrilatorul la pompieri?
Da, pentru că e defibrilator inteligent, e făcut special. Pompierul nu poate greși, doar îl pune pe bolnav și defibrilatorul vorbește cu el și îi spune ce să facă. În 2001 am creat primele echipaje, abia în 2006 am legiferat treaba asta. Și atunci, clar, noi, în perioada respectivă, salvam oamenii ilegal, în loc să-i lăsăm să moară legal. Deci asta era din discuțiile prin care am trecut tot timpul. Că, domnilor, nu aveți acoperire legală. Zic, da, hai să o creăm. În final, în 2006, am reușit să convingem că pompierii trebuie să știe să defibrileze și trebuie să instruim. Dar deja erau echipaje întregi create în țară când am reușit să convingem. După care, mașina de terapie intensivă. Trebuie să fie un medic pregătit pe ea. Nu, toți medicii sunt egali. Nu, domnilor, medicul de medicină generală știe atât, medicul de urgență știe atât pe domeniul urgenței, medicul care este pregătit și lucrează are experiență, medicul care nu lucrează în domeniu și e medic de familie nu are experiență în domeniul ăsta, așa că trebuie să-i diferențiem pe competențe. Altă luptă. Că să schimbăm ceva în sistem. Și în final, când stau și mă uit prin tot ce a trecut sistemul de urgență din România și unde este acum și unde mergem cu el, pot să vă spun că s-au făcut pași imensi. Dar cu foarte multe lupte. Am vorbit de smurt, dar hai să vă povestesc ce s-a întâmplat cu unitățile de primiri urgență. Intrai în anii 90 într-un spital și aveai camera de gardă chirurgie, camera de gardă neurochirurgie, camera de gardă interne. Fiecare camera, în spatele ei stătea o asistentă cu un registru, medicul era pe secție sau dormea, uneori în pijama, poate. Intrai tu acolo și trebuia cineva să te trimită. Te doare burtă, te duci la chirurg. Chirurgul îți spune, nu e abdomen chirurgical, du-te la internist. Uită între ei să-ți facă electrocardiogramă ca să descopere că e infarct cu manifestare atipică. Asta îl spun eu, sindromul sau jocul de ping-pong. Vine traumatizatul, e lovit la cap, la piept, mai are 2 fracturi și începe să se plimbe. Primul la neurochirurg, neurochirurgul la chirurg, chirurgul la ortoped, după care la radiologie. Tot și lumea uită să vadă că bolnavul nu respiră bine, de fapt. Și trebuie prima dată întubat, ventilat, etc., înainte să fie văzut de toți. Și că și jocul de ping-pong, uneori, mingea care e pacientul cade între jucători și cade pe jos și moare pacientul. Ca să facem o schimbare, am încercat să facem o schimbare în Târgu Mureș și n-am reușit decât printr-o singură soluție în 94. Să aducem o clădire întreagă cu sprijinul unor colegi din Scoția, să o clădim în mijlocul curții spitalului și să-i spunem, uitați, asta va fi nouă unitate de primiri urgență, în care medicii care sunt acolo vor vedea orice bolnav care vine și vor colabora cu spitalul după exact ce se întâmplă în alte părți. A fost o luptă întreagă să reușim să facem acest lucru. A fost o împotrivire totală din partea autorității sanitare din județul Mureș, din partea mai multora, dar am avut și sprijin, mai ales din partea populației, din partea altor oameni implicați în societate și care au început să sprijine. Trebuie făcută treaba asta. Am ajuns să aducem clădirea pe 18 tiruri și să o ridicăm și să facem prima unitate de primiri urgență. În 2007 s-a făcut primul proiect de implementare a unităților de primiri urgență în România cu bani de la Banca Mondială și s-au creat 63 de unități de primiri urgență după conceptul acestei unități care s-a făcut într-o baracă adusă pe 18 tiruri din Scoția în 1994. Era foarte ușor să acceptăm că e bine ce vrem să facem și hai să-l facem peste tot. Dar e greu. E greu să convingi oamenii că ce vrei să faci este bine. Întotdeauna este întrebarea care vine, de ce vrea? Ce ascunde? Care e motivul? Mai ales dacă lucrezi și voluntar, atunci ești terminat. Pentru că trebuie să explici de ce lucrezi voluntar. Și în prima perioadă am lucrat voluntar și am avut foarte mulți voluntari. Ceva ascund ăștia dacă lucrează și trebuie să fie un interes în spate. Nu este normal să răspunzi că interesul e să fac ceva bine, vreau să salvez vieți. Nu, asta nu trebuie. Trebuie să fie alt interes. Dacă spui la cineva, da, o facem pentru că vrem să furăm sau asta, s-ar putea să tacă să nu te mai contrazică și să te lase să faci. Dar dacă spui că vreau să o fac pentru că așa îmi place, acolo e o problemă.
Sistemul s-a construit, România are un sistem destul de performant, elicoptere, ambulanțe, tot gândit, dar când s-a construit, nu s-a construit logic. Pentru că n-am avut ocazia să fim lăsați să-l construim logic. S-a construit acolo unde am găsit nișe ca să intrăm în ele. Cel mai greu lucru este să te gândești înaintea timpului tău și să planifici înaintea timpului tău și contemporanii tăi să nu creadă în ce vrei să faci, chiar dacă îi arăți dovadă. Asta este ce am pățit cu toată echipa care noi am vrut să facem acest lucru și care în final l-am reușit. În 2007 abia, actualul ministru al Sănătății a fost și atunci și cu guvernul, a hotărât, trebuie experiența smurdului să fie răspândită în toată țara și modelul Târgu Mureș răspândit. Am început în 2007 și am ajuns acum unde suntem. Vreau să vă arăt numai un scurt film, dacă putem să-l arătăm, vă rog. Urmăriți anii, să vedeți când am început cu primul echipaj de terapie intensivă mobilă în 90 la Târgu Mureș. 93 s-a copiat în Sibiu și Oradea, pe care s-a mai copiat în Cluj, de unde inițial a fost refuzat. Și după asta a mai apărut în Craiova și Timișoara și primul elicopter în Mureș în 99. Vedeți, abia în 2000 apar primele echipaje galbene de prim ajutor. Sistemul crește, vedeți, crește foarte încet. 2005 apare următorul elicopter la București, dar fără mașini, cum vedeți. 2007 ajung la minister și guvernul sprijină treabă, urmăriți cum se întâmplă cu sistemul. Și asta este acum răspândirea sistemului în România. Și continuă. Deci filmul când a fost făcut acum aproximativ o lună, deja sunt niște puncte care au apărut noi aici. A mai apărut un elicopter în zona Constanța și tot. Ok. Deci s-a creat un sistem. Un sistem care să ajute oamenii, un sistem care legea tot îl sprijină. Am reușit să facem lege în final, să devenim cu totul legal abia în 2006. Acum ce urmează viitorul? După mine, trebuie continuat dezvoltarea sistemului împreună cu serviciul de ambulanță, cu unitățile de primiri urgență, extins către alte sectoare sanitare, terapie intensivă, ce începem să facem acum și tot. După alții, nu-i bine. Hai să-l privatizăm, hai să-l tăiem în bucăți și să-l dăm la autoritățile locale, că să-l fragmentezi total. Deci odată e ceva performant, începe următorul aspect, care e o luptă modernă, care nu numai România se confruntă cu ea și foarte multe țări. În viitor sunt mulți care ar dori pentru noi sisteme de urgență care sunt business, afacere. Și atunci eu mă întreb dacă n-am greșit locul, pentru că niciodată nu m-am gândit că când o să mă duc cu elicopterul, o să-mi risc viața, sau să mă duc cu ambulanța, o să-mi risc viața, sau când o să mă duc la un pacient care are nevoie de salvare, gândul meu să fie cât valorează, câți bani intră la firmă, cât pierde firmă, să vină cineva să-mi zică de ce ai făcut atât de mult acolo la fața locului, că ne costă mai mult, nu mai facem profit. Sau cineva să-mi spună aici, mai bine nu trimitem elicopterul, că nu-i sigur că recuperăm banii de la asigurări, că nu-i sigur că e asigurat. Trimitem mai bine mașina sau așa ceva. Sistemele de urgență sunt sisteme ca și armata, ca și tot. Trebuie să rămână sisteme care sunt asigurate de stat. E un semn de civilizație. În viitor, aș dori să văd un sistem ca asta dezvoltat și mai puternic și nu fragmentat și dat pe mână celor care n-au făcut nimic până acum decât să aștepte să găsească momentul în care să vină și să pună mâna pe un sistem funcțional. Am fost chemat de mai multe ori la Parlament. Să știți că în România am avut foarte multe discuții pe tema asta și discuții chiar aprinse cu tentative de a deschide piață liberă, licitații, să se facă asistență de urgență pe licitații. Deci am avut foarte multe situații și discuții și am ajuns în final în fața unei comisii la Parlament să-i spun așa: suntem de acord să deschidem sistemul de urgență în viitor, să devină un sistem mai performant decât pompierii și smurdul și tot asta. Cu o condiție.
să deschideți la licitație și apărarea României, poate găsim o armată care o apără mai bine. Să deschideți ordinea publică la licitație, poate că vin niște firme de bodyguards și înlocuiesc poliția cu un preț mai bun decât salariile polițiștilor. Și atunci, de ce urgență nu? Merge pe același trend atunci, dacă vrem. Dar de ce pe sistemul de urgență vrem să o facem și acolo recunoaștem că nu merge? Pentru că sistemul de urgență, în final, este armata noastră de zi, care se luptă cu timpul, cu piedicile, cu tot, că să ajungă să salveze vieți în fiecare zi. Sistemul de urgență, că îl luăm cu pompierii, cu ambulanțele, cu totul, este sistemul care oricare dintre dumneavoastră în următoarea secundă poate să aibă nevoie de el. Și trebuie să poată să-l acceseze și să aibă asistența lui fără să aibă nici o condiționare în acest sens. De aici, noi când am creat, eu cel puțin când m-am implicat cu colegii și am ajuns să ajungem la acest sistem, asta era visul nostru. Un sistem care nu întreabă, dar despre cine e vorba. Nu întreabă câți ani are și dacă are 80 de ani nu mai interesează. Nu întreabă unde e căzut omul, că dacă e căzut undeva care îmi pune viața în pericol, eu nu mai mă duc. Sau dacă îmi strică mașina mea cumpărată acum la firmă, nu mai mă duc. Pe mine mă interesează un sistem când am sunat și spun sunt în pericol, să-mi spună păcat că nu s-a inventat încă teleportarea, că la Star Trek am fi mult mai repede la voi, dar venim cu mașina sau cu elicopter. Asta e un sistem de urgență. Și sistemul de urgență, statul nu poate să se spele pe mâini de el. Nu poate să-l paseze nici la comercianți, nici la unii și la alții care n-au responsabilitate față de cetățean. Sistemul de urgență trebuie să fie în mâna cuiva care răspunde față de cetățean, nu față de acționarii firmei, față de investitori și așa mai departe, față de cetățean. E dreptul fiecăruia. Pentru asta, în 2006, noi am reușit să trecem în lege că asistența medicală de urgență în România este dreptul cetățeanului și datoria statului. Și a trecut. Că mulți au încercat după asta să schimbe acest lucru și să propună modificări, asta e altă treabă. Dar asta este cum este sistemul acum în România. Să nu vă mire că sunt multe țări care nu prevăd acest lucru. Și prevăd sistemul de urgență ca un privilegiu, ca un lucru în plus, ca un lucru care trebuie să plătești pentru el. Da, trebuie să plătești taxele tale, trebuie să plătești totul, dar totuși, prima dată salvăm viața, după asta punem întrebarea dacă ți-ai plătit taxa, ți-ai plătit una sau ți-ai plătit alta. Acum că să finalizez, ce vedem în România că smurd, că sistem este un sistem care populația are încredere în el, care a început clar să creadă că ceva cel puțin funcționează fără să meargă să-i spună vreau asta de la tine sau vreau asta de la tine că să-ți fac ce trebuie. Au încredere în pompieri. Pompierii au ajuns să intre într-un spital și să salveze un medic de la un stop cardiac, să-l defibrileze pompierii în spital, acum un an în România. Au venit primii cu defibrilatorul și l-au defibrilat acolo. Și trăiește medicul și în ziua de astăzi. Deci s-a schimbat ceva în sistemul din România și din fericire populația l-a simțit și are încredere în el. Viitorul, din păcate, nu pot să spun că va fi spre o dezvoltare, spre o involuție și o fragmentare, pentru că acest lucru nu depinde de mine și depinde de fiecare care vine după mine sau care lucrează în sistem și poate mâine să vină să spună nu-mi place cum funcționează, ia schimbăm totul și facem altfel. Dar cel mai important lucru este să învățăm din greșelile altora. Și dacă învățăm din greșelile altora și ascultăm pe alții care vin la noi în vizită, ei spun că aveți un sistem pentru România foarte bine pus la punct funcțional, trebuie să îl dezvoltați mai departe. Ne-o spun francezii, ne-o spun englezii, ne-o spun foarte mulți. Trendurile care sunt în lume acum pe sistemele de urgență sunt extrem de periculoase pentru sistemele de urgență. Un lucru care s-a întâmplat recent și spun părerea mea în titlu personal asupra ei, care e un lucru pentru mine a fost șocant, când Marea Britanie, care este o insulă foarte mare, a privatizat Search and Rescue, căutarea și salvarea, a luat-o de la armată, a închis serviciul de la Marina Britanică care se ocupa de asta și a dat-o la o firmă americană să facă treaba asta. Și îmi pun multe întrebări.
cum le-au pus mulți cetățeni britanici pe internet. N-am găsit un comentariu care să fie în favoarea la treaba asta. Până unde mergem în a transforma lucruri umane care sunt făcute pentru cetățeni în lucruri care sunt pentru profitul unuia sau altuia? Trebuie să fie o limită aici și limita trebuie să fie pusă de noi ca oameni care trebuie să beneficieze de aceste sisteme. Mulțumesc mult!